fost înființat în anul 2007. Am funcționat într-o altă clădire și în anul 2014 am încercat să punem în valoare mult mai bine aceste exponate, ouăle încondeate, și aici, la etajul Casei de Cultură, avem doar muzeul ouălor încondeate și vis-a-vis, într-o altă clădire, muzeul etnografic. În prima sală a muzeului noi avem expoziția de ouă încondeate, premiate la toate cele 14 ediții ale Festivalului Național al Ouălor Încondeate, festival care se ține anual aici la noi, la Ciocănești, în preajma sărbătorilor de Paști. Participă aproximativ 200 de încondetori adulți și copii și avem și un concurs destinat copiilor de încondere pentru elevi de școală gimnazială, pentru elevi de liceu, și de anul acesta am avut prima ediție destinată studenților. Ouă încondeate de copii și premiate, iar copiii care au obținut locul întâi, primăria le-a oferit în acest an, primăria în colaborare cu muzeul, o tabără gratuită de pictură timp de o săptămână aici la Ciocănești. Au venit și au pictat icoane pe sticlă și chiar avem și expoziția de icoane pe sticlă realizate de copiii premianți. De asemenea, în aceste vitrine avem ouă încondeate premiate din toată țara, dar majoritatea sunt din Bucovina. Aici putem spune că este patria încondeitoarelor. Iar Ciocăneștiul este una din localitățile din Bucovina cu cei mai mulți încondeitori. Predomină în expoziție ouăle autentice de Ciocănești, sunt ouăle pe fond negru și sunt ouă cu motive geometrice, motive care doar la Ciocănești se întâlnesc și pe case, pe costumele populare, pe țesături, și comuna, datorită acestui fapt, este declarată comună muzeu. Și referitor la casele din Ciocănești, primele case cu motive tradiționale au apărut în jurul anului 1950. O bătrână care a locuit în Casa Muzeu, prima casă cu motive tradiționale din comuna Ciocănești, împreună cu un zidar foarte renumit din Ciocănești, Dumitru Tomoiagă, au scos pentru prima dată aceste motive de pe costumul popular, mai precis de pe o catrință. Au făcut un șablon cu acest model, au aplicat pe casă un strat de ciment și ipsos, au pus șablonul și cu dalta au sculptat în ciment. Deci este sculptură în ciment, după care sunt vopsite în culorile specifice Ciocăneștiului. Aici avem în muzeu și o expoziție de ouă de struț și cel mai des întâlnite sunt două stiluri de încondere. La nivel național se cunosc 15 stiluri autentice de încondere. Avem ouă încondeate cu ceară de albină, colorată în diverse culori, aplicată pe ou, care la final va rămâne în relief, deci ouă cu ceară în relief. Este una din tehnici, iar o altă tehnică de încondere și cea mai veche este aceasta, unde ouăle sunt încondeate tot cu ceară de albină naturală, dar sunt trecute prin băi succesive de culoare. Și o să vă și explic ce înseamnă aceasta. Deci mai întâi, în ambele cazuri, ouăle se golesc cu seringa, este scos conținutul, după care se vine pe fondul alb cu ceară de albină naturală și cu chișița, acesta este instrumentul de încondere, și se face modelul cu alb. Liniile principale și modelul cu alb, care este pe ouă de model, se trasează cu ceară în prima etapă. După ce am făcut modelul pe fondul alb, îl voi scufunda în culoare galbenă, aproximativ 15 minute, modelul se păstrează, iar eu voi veni pe fondul galben cu ceară de albină și îmi voi face modelul cu galben. Ceara îmi va proteja culoarea pe fiecare fond în parte, iar eu voi merge de la culori deschise spre culori închise. Apoi îl voi scufunda în culoare roșie, voi veni pe fondul roșu și îmi voi face modelul cu roșu de aici, iar la final îl scufund în culoare neagră, îl scot din culoare, nu se mai face modelul pe negru pentru că este culoarea de fond al oului, îl voi ține deasupra unei surse de căldură, voi topi ceara și îmi va rămâne oul așa cum vedeți dumneavoastră în expoziție. Deci la acest model s-a lucrat aproximativ 5 ore, se lucrează și 6 ore chiar la un ou de găină sau de rață, o zi sau 2 zile la un ou de gâscă, dar între 5 și 7 zile chiar pentru un ou de struță, în funcție de complexitatea modelului. Noi le mai spuneam și ou muncite în trecut. Pentru că se muncește, este o muncă migăloasă, este o adevărată artă, dar totul este să ai răbdare, să poți face aceste opere de artă. Noi avem singura colecție din țară, colecția doctorului Anton Sendic, așa am intitulat și sala în care se află colecția,
singura colecție de ouă cu o vechime între 40 și 100 de ani. Sunt 1800 de exemplare în cele 40 de cutii, pirogravate de însuși dr. Anton Sednic, și majoritatea ouălor sunt pline, sunt fierte și încondeate, în comparație cu ouăle care se fac în prezent, care absolut toate se golesc pentru că rezistă în timp mult mai bine. Și unele dintre ele sunt vopsite cu vopsele vegetale, din plante. Din coș de ceapă, coș de nucă, coajă de arin, sfeclă roșie, se făceau diverse vopsele vegetale și se încondeau. Și de asemenea mai avem și o expoziție cu vânzare aici în muzeu. După voi mai